Salutare lume! Astăzi o să vă prezint casa mea de filmări. Haideți să vedem ce se află înăuntru. Deci, după cum se vede, asta e cam tot ce am adunat eu în parcursul de 10 ani ca să-mi fac această casă de filmări. Așa, după cum se vede, aici aveam un lighean în care făcea un țigan baie în trânsul și eu l-am luat. În timp ce făcea baie, bineînțeles, nu a putut să mă prindă. Acesta de jos, care vedeți, este WC-ul meu natural. Bineînțeles, am în sacul ăla am hârtie igienică ca să mă șterg. Așa, astea sunt lemnele pentru foc, pentru iarnă. Numai că trebuie să caut și o sobă, când am sobă unde să le ard. Aia e o sită de acolo. Așa, asta e masa și biroul meu. Am acolo saci, butoi cu semințe. Și asta e supercalculatorul meu. Este dotat cu 3 monitoare HD Definition, o unitate centrală cu buton de turbo, o tastatură șmecheră, 2 mouse-uri, și 3 mouse-uri, un radio și bineînțeles un sistem audio foarte inteligent. Aceasta este mașina mea de spart. Bineînțeles că mă enervează cineva și vreau să nu-l lăs doarmă noaptea, nu-l mai lăs. Bineînțeles, aici avem alte cutiuțe, astea și 5 mm că mă duc la furat, să nu-mi recunoască nimeni picioarele. Aici avem borcanii, aici avem alte cutii, avem jucărele prin înăuntru, alte obiecte valoroase luate de pe la, oricum nu de la groapa de gunoi. Aici avem un capac de mouse. Aici avem niște izolații fonice pentru căști. Uitați ce bine și frumos arată. Bineînțeles, mai avem și varianta 2. Și astea tot frumos arată. Bineînțeles, avem și o mufă USB luate de prin alte părți. Bine, cam asta nu sară mai mult. Aici avem o cutie care am găsit într-însă. Uitați câtea borcani am aici. Câtea borcani am eu pe aici. Așa, mai am și borcanii mai mari. Am o pungă cu pungi din... Da, domnilor, și în felul ăsta continuăm. Aici am alte borcane. Așa. Aici am o plasă tot cu borcane. Aici am o traistă plină de cărți. Vedeți, am lectura numărul 1 curzici coapte. Aici lectura calendarul. Așa, astea sunt resturile de la pat, că am vândut patul când aveam bani de mâncare. Aici e o pungă cu cutii de înghețată, poate într-o zi o să fac înghețată în ele. Aici e o altă plasă, asta e un bidon de spirit, nu știu ce e pe acolo. Așa, aici am o pungă cu bidoane, uitați, toate sticlele mele în care am băut, le-am măsurat. Acolo am, cum se vede, haine, le țin la vânzare. Ăla-i peretele meu, alte cartoane, ce să mai zic, bine. Aici mai am o roată de, cum zic, de scooter sau de motoretă sau de căruță, aici alte butoaie. Așa, acum să vă arăt de unde mănânc eu toată mâncarea mea. Uitați, acolo jos este mâncarea mea, așa, de unde mănânc eu în fiecare seară. După cum vedeți, textura minunată. Aici mai vin săraci și mi-aduc din mâncare. Nu nimic atât timp cât am WC-ul, dar ce să mai mă lungesc atâta, să vă arăt și podul, așa, uitați ce frumos pod am eu, așa, analizați-l bine. Bineînțeles, aici am o piesă din calculator, am dat 20 de milioane pe ea, de la un nene am luat-o. E cea mai nouă tehnologie, deocamdată o țin aici sus că nu vine la calculator acolo înăuntru, nu încapi, nu știu ce are. Aici am un RAM de 12 GB, uitați,
un RAM de 12 GB, dar tot nu vine în calculator, vedeți? Un RAM de 12 GB. Punem înapoi acolo că nu vine în calculator, așa. Ăsta e un monitor, vedeți? Are urmă de glonte aici. Așa, era vrut unul să mă împuși și noroc că era beat și o da pe lângă. Aici un monitor, se vede textura că nu a fost șters de praf și aici marca. Ăsta e un radioul lui bunicul meu, a zis că o să-l fac, mi-l face cadou mie, deci mi l-a făcut. Așa se vede frumos dinăuntru tăti. Asta e sistemul meu de boxe. Mouse-urile mele. Așa, vedeți, se mișcă foarte frumos. Asta e tastatura mea. Așa. Asta e unitatea. Bineînțeles că n-am băgat-o în priză, încă nici n-am tras curentul aici înăuntru. Asta e un mouse de rezervă. Asta e un monitor de-a meu. Are aici rotiță. Dacă vrei să fii un DJ pe monitor, poți să devii să începi pe acum. Și ce să mai arăt, asta e arma mea. Așa. Acum cred că o să o iau de aici. E acum să o țin eu așa ca să pară periculos. Așa. Cred că m-am plictisit. Nu știu, din cât se vede, are butoane de revers, pot conduce timpul cu asta. Așa, vedeți, am pus-o acolo pe masă. Da, bineînțeles. Aici jos cutia asta mi este pat, aici e sarcofagul meu. Nu știu să pun sticlele astea goale aici sus. Am rachiu în ele. Uitați, sarcofagul meu. Acolo am pături, sunt niște saci. Mă bag în saci acolo și adorm. Și dau asta jos și nimeni nu mă află că sunt aici. Da, bine, să pun butoaiele înapoi. Așa. Uite, eu picat capacul, mă. Fie să fie o crapat. Așa. Bineînțeles. Asta e o suzetă de-a mea. Când mi-e foame, bag ciorbă întrânsa, tocană și suc din tânsa. Da. Și ce să vă mai prezint eu, am arătat Buda ecologică. Aici vă arăt, ca să vedeți, am și un câine foarte frumos aici, uitați-l. Îl vedeți, ăsta mi-apără cu șmelia de hoți. Deodată mai e lucrurile de pe aici, de prin nou, uite aici, ăștia au fost pantalonii mei, acum nu mai sunt. Ăsta e un geam de-al meu, aici, pe cum vedeți, am un cuțit în cazul în care vine infractorul și vrea să mă mai ies afară și mi-au cuțitul și îl omor. Asta e altă șmecherie de-a mea. Da? Ăsta e motorul, cred că e de la cititorul ăla de CD-uri, nu știu, nu mă interesează. Bineînțeles, o să vă arăt podul meu cel misterios. Așa. S-o deschis poarta. Uitați, după cum se vede, da, să mă așez mai bine că nu văd nimic. După cum se vede, aici am roțile de la căruță. Ăsta e motorul de la căruță, e așa. Aici un alt sac, aici sunt niște suspensii de la căruță. Ăsta e un cuptor cu microunde, de acolo cameră de bicicletă. Ai o combină care avea rol de DJ. În sacul ăsta nu e decât șosete. Acolo altă placă de bază, un scaun de copii mici, am scos să folosesc, dar nu mai îmi vine, mi-a rămas mic. Și nu știu ce să vă mai arăt eu vouă, dar cred că cam atâta cu prezentarea mea. Cam asta a fost. Mă numesc Cyborg98. Dacă vă place acest studio de creații în care o să prezint Q&A-uri,
o să citesc comentarii de pe TPU, mai nu știu ce, o să-mi așez camera mai bine. În felul ăsta, lăsați un comentariu, spuneți-mi dacă ar fi frumos să mă apuc de treabă și dacă mi-am ales bine cu șmelia. N-am bani de alta. YouTube-ul nu vrea să-mi dea bani. Oricum, la revedere, ceau, nu uitați like și subscribe.